Salut! Nu ne-am mai văzut de mult, pentru că n-am mai postat pe canalul meu de YouTube cel nou. Acum o să mă gândesc să postez un videoclip. Știi? Prietenul meu, Anton, întotdeauna îi plac filmele de groază. Și de o vreme de timp nici nu am mai vorbit cu el la telefon, pentru că are mereu treburi de ale lui. Știu, însă pare ciudat chestia asta, mereu are treabă. Uneori aș mai vrea să vorbesc la telefon, să mai comunic, dar nu se poate, pentru că eu nu prea au așa mulți prieteni. Și da, e adevărat, îmi plac chestiile romantice, dar prietenul meu, Anton, nu mai mă înțelege cum mă înțelegea mai de mult. Ceea ce vreau să spun e că nici măcar nu-i mai pasă ce gândesc eu. Și chiar dacă îl iubesc foarte mult pe Sonic și sunt fană foarte mare la el și știu foarte multe despre el, n-aș renunța niciodată la Sonic. Doar pentru că alți copii îi plac de Sonic, n-aș renunța pentru nimic la el. Și mie nici nu mi-a păsat cine a zice, dacă știe chestii despre Sonic, că nimeni nu are talentele mele și nimeni nu știe mai multe decât mine despre Sonic. Uneori mi-e cam greu cu prietenii mei. Sunt cam dificili. Dar dacă cineva vede postarea mea pe YouTube, dați like. Acum, pa!